Bun venit! Astăzi ne uităm peste o listă, una cu 10 unelte AI, care, teoretic, ar trebui să redefinească munca până în 2026. O promisiune destul de mare. O promisiune uriașă. Și de asta am zis că merită să vedem ce e real și ce e doar zgomot de fond. Vrem să filtrăm un pic și să vedem tendințele care chiar contează. Și cred că asta e punctul cheie, de fapt. Lista de unelte e interesantă azi, mâine e deja veche. Exact. Dar schimbările de fond, felul în care interacționăm noi cu tehnologia, ăla e lucru care rămâne. Acolo e revoluția. Perfect spus. Hai să începem cu ceva concret. Productivitatea personală. Sursa vorbește de o unaltă, Whisperflow, Ah, da. care își propune nici mai mult, nici mai puțin decât să înlocuiască tastatura. Și nu e doar o altă aplicație de dictare. Nu, e mult mai mult. Aici e nuanța. Nu e vorba doar de a transcrie ce spui cuvânt cu cuvânt. Și de a înțelege intenția. Dau ei un exemplu care pe mine m-a lăsat mască. Poți să spui ceva de genul: hai să ne vedem la 7, de fapt nu, la 9:30, la Starbucks, stai, mai bine la Nagarjuna în Bengaluru. Iar Whisperflow scrie direct rezultatul final. Hai să ne vedem la 9:30 la Nagarjuna în Bengaluru. Practic înțelege tot procesul tot de gândire, cu ezitări și corecturi. Păi, eu aș avea mare nevoie de asta. Jumătate din mesajele mele sunt corecturi la mesajul anterior. Și exact asta e ideea. Nu ne mai adaptăm noi la computer. Tehnologia devine în sfârșit destul de flexibilă încât să se adapteze la modul nostru haotic, uman, de a comunica. Se elimină o barieră. O barieră mentală, da. Între gând și textul de pe ecran. Și ideea asta de adaptare merge și mai departe, în zona creativă. Aici lucruri... Și ideea asta de a reduce fricțiunea se extinde dincolo de text. Același principiu se aplică la modul în care interacționăm cu întregul internet. Ceea ce ne aduce la al doilea instrument de pe listă, Comet Byplexity, Aha. care e descris ca un, citez, browser pentru era AI. Practic, nu mai ești tu cel care dă clicuri. Browserul devine un fel de copilot. Exact. Un copilot care execută sarcini pentru tine. Asta e, de fapt, marea tranziție pe care o vedem aici. Trecem de la un model în care utilizatorul caută și execută La unul în care delegă. Da, exact. Browserul nu mai e o fereastră pasivă, ci devine un agent activ care acționează în locul nostru. Uite niște exemple concrete pe care le dă sursa. Poți merge pe orice site și îi spui lui Comet: răspunde la comentariile pozitive de pe pagina asta. Interesant. Sau adaugă produsele astea în coș și caută cel mai bun cod de reducere disponibil. Asta e util. Sau, preferatul meu, deschide aceste două articole în taburi diferite, comparele și spune-mi care e mai bun. Gata cu munca de hamal digital. Clar. Și dacă ducem logica mai departe, ajungem la a treia problemă majoră. Anume. Supraîncărcarea cu informații. Cum faci să fii la curent cu ce te interesează, fără să te neci în zgomot? Aici intră Scouts, un serviciu de pe platforma Utoi. În loc să cauți tu știrile, îi spui lui ce te interesează. De exemplu, sursa menționează monitorizarea acțiunilor companiei Tata Steel. Și el face treaba. Da. Scanează internetul zilnic și, în fiecare dimineață, primești pe mail un rezumat personalizat, gata digerat, cu tot ce e nou și relevant. Păi, valoarea aici e proactivitatea, asta e cheia. Adică? Informația relevantă vine la tine, nu te mai duci tu după ea. E deja filtrată, deja sintetizată. E ca și cum ai avea un asistent de cercetare personal care lucrează pentru tine non-stop. Gândește-te câte ore economisești. Ore pe care le poți folosi pentru? Analiză reală, nu pentru căutare. Exact. Ok, deci am economisit timp, am eliminat frustrările. Ce facem acum cu timpul ăsta? Sursa ne duce spre a doua mare temă, creativitatea. Aici, AI-ul nu mai e doar un asistent. Aici devine un partener, aproape un studio de creație în bizunar, o zonă în care progresul din ultimul an a fost absolut amețitor. Da. Sursa menționează că primele site-uri făcute de AI erau, și citez, ciudate și plictisitoare. Acum, situația e complet diferită. Absolut. Primul exemplu este Replit Design. Folosește Gemini 3 și poate crea designuri de site-uri de înaltă calitate din simple descrieri text. În cât timp? În 2-3 minute. Dar asta nu e tot.
Partea cu adevărat impresionantă este că, odată ce ai aprobat designul, cu un singur click îl transformă într-o aplicație web funcțională, cu link public. Stai puțin, adică de la o idee în text la un site funcțional în câteva minute? Exact. Lucrurile devin și mai interesante. Sursa vorbește de Higgs-Field AI pentru video. Aici AI-ul nu mai e un simplu generator. Devine o extensie a viziunii tale. Da, nu-i mai zici doar fă un clip cu o pisică. Îi spui, de exemplu, vreau un cadru de jos în sus cu obiectiv de 50 de milimetri cu o mișcare lentă de panoramare spre dreapta. Adică devii un regizor. Exact, ești regizor. Și se pare că funcționează. Sursa menționează filmul Lily, făcut cu AI, care a câștigat un premiu. Și nu orice premiu. $1.000.000. $1.000.000? Asta schimbă complet percepția. Nu mai vorbim de experimente, de joacă, vorbim de o industrie. Și tot în zona asta creativă intră și Sam Audio de la Meta. Asta chiar sună ASF. Poți să iei o înregistrare dintr-o cafenea super aglomerată și să izolezi perfect doar vocea unei singure persoane. Sau doar chitara dintr-o melodie. Ce înseamnă asta pentru un creator? Înseamnă că AI-ul nu mai e un generator, devine un copilot creativ, unul extrem de sofisticat. Puterea nu mai e doar în a crea din nimic, ci în a-ți oferi un control granular, artistic, asupra realității. E o uneltă de rafinare, nu doar de creație. Corect. Bun. Și dacă ducem ideea asta de colaborare și mai departe, ajungem la conceptul cel mai provocator de pe listă, AI LLM Council. Un consiliu de modele AI. Da. Pui o întrebare și mai multe creiere, gen GPT, Gemini, Claude, răspund în același timp. Și nu doar răspund, ci se și evaluează reciproc. Asta e partea interesantă. Exact. Fiecare critică răspunsurile celorlalte, iar la final, un model lider ia tot ce e mai bun de la fiecare și sintetizează răspunsul perfect. Sună incredibil de puternic. Păi teoretic, așa rezolvi una dintre cele mai mari probleme ale AI-ului de azi. Limitările și părtinirea unui singur model. Nu te mai bazezi pe o singură perspectivă. E un fel de inteligență artificială colaborativă. Exact. Unde întregul e mult, mult mai inteligent decât suma părților. Deci, dacă tragem linie, vedem 3 direcții clare. 1. AI-ul devine mai intuitiv, se adaptează la noi. 2. Devine un partener de creație care ne oferă un control nemai întâlnit. Da? Și 3. Devine colaborativ, combinând perspective pentru a găsi răspunsuri mai bune. E incredibil. Dar pentru ca un film, un site, orice proiect vizual să funcționeze, ai nevoie de coerență. Și asta ne aduce la al 3-lea instrument din zona creativă. Da, Nano Banana Pro pe Gemini. Exact. Aici voiam să ajung. Consistența vizuală a fost călcâiul lui Ahile pentru multe generatoare de imagini. Da. Creezi un personaj grozav, dar când îi ceri să-l pună într-o altă ipostază, arată ca vorul lui de la țară. Ei bine, sursa susține că Nano Banana Pro a rezolvat în mare parte problema asta. Punctul său forte este tocmai menținerea consistenței stilului în timp ce faci mici modificări. Adică, dă-mi un exemplu. Vrei aceeași poză de profil, dar cu altă expresie. Sau vrei o serie de ilustrații pentru o carte de copii cu același personaj. Asta promite să facă. Asta sună excelent în teorie, dar știm amândoi că a fost promisiunea multor modele. Sursa oferă vreun exemplu concret care să arate că într-adevăr funcționează? Da, insistă exact pe acest aspect. Nu-l prezintă ca fiind cel mai bun generator de imagini per total, ci cel mai bun pentru sarcini care necesită coerență stilistică. Adică nișat. Exact. Machete pentru site-uri, benzi desenate, infografice, materiale de branding, aici pare să fie valoarea lui reală. Ok, uneltele sunt impresionante, dar sursa a promis că ne ajută să facem și bani. Așa e. Aici intră în scenă NatDev. Care, dacă înțeleg bine, se încadrează perfect în mișcarea no-code, low-code. Exact. Este un constructor de automatizări de tip drag and drop. Îți permite să creezi fluxuri de lucru și agenții AI complexi fără să scrii o singură linie de cod. Și modelul de business care e? Propus de sursă e direct.
Construiește aceste automatizări pentru companii, să zicem un sistem care preia e-mail-urile de la clienți, le sortează și le trimite la departamentul corect. Și le vinzi ca serviciu. Da, Ceea ce e important aici e că se mută accentul. Valoarea nu mai stă în competența tehnică de a programa, ci în înțelegerea profundă a unei probleme de business. adică O persoană care înțelege cum funcționează un departament de HR, de exemplu, poate construi o soluție valoroasă fără să fie inginer software. Democratizează crearea de soluții. și am ajuns la ultimul instrument, un exemplu perfect de nișare. Toată lumea face prezentări, dar nu toate sunt la fel. Corect. Sursa spune că a comparat opțiuni populare ca Gamma sau Canva AI, dar a ales un câștigător clar pentru un anumit tip de sarcină, Kimi Slides. Și specificitatea asta e, de fapt, cheia valorii. E o diferență uriașă între o prezentare de marketor, care e vizuală și aerisită, Și un raport de analiză pentru un consiliu de administrație. exact, care e dens și plin de date. Kimi Slides este pentru a doua categorie. Este specializat în crearea de slide-uri dense, similare cu cele făcute de consultanți la McKinsey. Deci pentru zona de business intelligence, practic. Da. Puterea sa stă în capacitatea de a lua date brute și a genera automat grafice complexe, diagrame circulare, grafice cu bare, analize comparative prezentate într-un mod profesionist. Automatizează o muncă ce necesită ore întregi. Deci nu e un instrument pentru oricine, ci pentru un segment specific, dar de mare valoare. Comunicarea de date complexe în mediul de afaceri. În concluzie, am parcurs 10 instrumente care împreună pictează o imagine destul de clară a viitorului muncii, nu? Da, absolut. Și asta ne lasă cu o întrebare. O întrebare esențială, cred eu, pentru viitor. Anume. Păi, sursele astea ne arată unelte care automatizează scrisul, designul, cercetarea, aproape tot. Ok. Dar dacă toate sarcinile astea devin simple, care e abilitatea umană care devine exponențial mai valoroasă? Poate că nu mai e capacitatea de a produce răspunsuri. Poate că devine capacitatea de a pune întrebările potrivite, de a defini problema cu o claritate absolută, ca aceste unelte din ce în ce mai puternice să o poată rezolva pentru noi.